sigură că așa să poți să mergi la școală fără nicio problemă? Da, fiule, pentru că altfel nu poți. Vine mamă. Și nu uita, e o școală de măștri. Dacă te enervează cu cineva, poți să-l omori. Nu mă interesează. Da, mamă. Că dacă mă cheamă, spui că e darul de la mine. Și dacă te întreabă pe cine-s părinții, spune-le cu curaj. Bun. Bună. Bună. Cum te cheamă? Mă cheamă Slender. Pe tine? Lune. Iar pe mine? Iar pe tine? Cecilia. Bine să vă cunosc. Hai să mergem în clasă. Până nu se sună. Bine. Vreau să fac doamnei învățătoare o surpriză. Să fac doamnei învățătoare o surpriză. Cea mai bună idee! Hei, vrei să fim prieteni? Da. Ce oră avem prima oară? A, trebuie să ne arătăm puterile noastre. Bine. Bine tuturor, să ne arătați puterile voastre. Puterea mea este zborul. Foarte bine. Puterea mea este să mă înturtesc și să mă întind. Putere de slime, bravo. Chine în turme. Puterea mea este să bat pe cine eu vreau. Îmi pare rău, dar să nu-i bine. Sunt de turmezi. Bine, dar doar pentru un moment. Bine, o să vă arăt. Bine, dacă vreți voi. Oh, nu, trebuie să... Bunicule, teleportează-mă. Bine gândit, dragule. Să ne ocupăm de domnul ocupat. De fapt, puterea mea adevărată este să vindec. Ciudat. Stai puțin. Dacă ăsta bunicului Slender este Slenderman, fiica lui Slenderman e Slendrina, nu? Și atunci... El este! Bebele fiului Sandrina din Sandrina de Seller 2! Poate fi periculos! Știu, dar nu avem ce să facem. Vom merge să-l primim la școala asta. Unde este fiul meu? Dacă nu îmi voi folosi puterile de privit în ochi, să vă omor. Nu știu. Spuneți! Bine, bine, tatăl tău l-a luat pe fiul tău. A, tata? Ok. Atunci vă sacrific. Trebuie să ne vindeci înainte de a muri. Bine. Data următoare să ne facem scut. Bine. Și acum ce facem? Habar n-am. Cu Sandri. Tată. Dă-mi pe să ne dorm înapoi. Bine. Mamă, eu am vrut pentru că nu voiam să omor colegii. De ce? Mi-au vrut să-mi arăt puterile. A, nu face griji, dragule. O să vedem. Îți cer scuze, mâine. Bine. Și așa că am plecat de aici. De acolo. Și am cerut lui bunicului să mă ia. Bine, hai să vină tatăl tău. Liev, dragă! Da, Slendrina mea. Doar pe Slendor și eu să... Și să mergem acasă. Bine. Pa, bunicule. Pa, Slendor. Se pare că ea sunt singur. De ce Liev a închis-o pe Angelin? Puteau să fiu cu ea. Măcar. Asta e. Mama, cum poți să-mi dau asta jos? Bine, fiule. Mult mai bine. Mult mai bine. O să mă duc să ascult niște muzică. Horror la mine. Bine.
Bine. Am ajuns. Hai să punem niște muzică secretă, fără să știe părinții mei. Bine, hai să-mi dau un telefon. Bine că am telefonul cu mine. Mereu, ha-ha-ha. O fi asta care îmi place mie să anilap o înjurătură pentru tatăl meu, dar mie îmi place. Fică mama știe engleză, dar mie tot nu-mi place Sunny Zap asta. Chiar pentru că tot nu e recomandat. Dar îmi place un pic. All the people tonight put your hands in the sky. Ce interesat îmi place. Hai să punem alta. Da, dragoste, îmi place. Fiule, ai zis că pui muzica horror. Upsii. Dar mie îmi place asta. Suntem monștri, fiule. Și dacă suntem monștri, ce? Nu înseamnă că trebuie să punem muzica horror. Dar putem să spui direct. Am crezut că o să fie frică de mine. O să se super pe mine. Și mi-era frică de tine. A, nu-i nimic. Bine. Să știi ceva. Și mie îmi place. Ok. Atunci am una foarte tare pentru tine. Până acum e bine. Ceva de soare că da. Aolo. Te-am spus, fără de-astea, ai înjurături pentru tatăl tău. Pentru că știi că tatăl tău e vampir. Bine. Dar oricum așa se numește și muzica. Soarele e sus. Și oricum, ce problemă? E doar o muzică până la urmă. Of, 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 Slender. Nu știi tu. Bine, hai să punem ceva mai interesant. Nu, mamă, nu! Just let him go, go, go. Oh, mamma mia, he's Italiano. He's gonna take.
Super. Dar, mama, putem să facem lucrul nostru din familie preferat? Care? Mama, nu știi? Oh, da, să ucidem. Ok. Da, sigur. Poți să mă mai ajuți? Mhm. Cu privirea. Oh, bună strategie. Mersi, mama. Ești cea mai tare. Ești cea mai bună mamă. Mai ales când eram mic, mă lăsai să mănânc și să vă cac peste tot. Da. Te lăsam. Dacă mi-ești mare, poți să te cai și tu într-un colț. Mhm, că n-avem WC-ul. Dar cui mai trebuie WC-ul? Da, cui mai trebuie WC-ul? Mai ales că noi suntem monștri. În afară de mine. Eu sunt moartă. Da, în afară de tine. Dar tot mai funcționează puterile tale foarte speciale, mama. Da, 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 da. Abia aștept să fiu mare și să-ți fac nepoței. Și eu. Iar străbunica ta, cine e? Oh, am uitat bunica mea. Sau mama mamei mele. Cine e? A, nu ți-a spus tatăl tău că mama mea, Angelin. A, Angelin. Am cuiat undeva, într-o cameră specială. Da. Și cheia e înăuntru, deci nimeni nu poate intra în afară de mine. Că sunt fantomă și intru prin pereți și mă pot teleporta și toate alea. Mhm. Da, mama. Mă întreb oare de ce bunicul nu trăiește cu noi, de ce trăiește în pădure? Habar n-am, dar el vânează acele păduri. Bine, hai să învățăm cum să omorâm oameni prin priviri. Cred că e o fantomă cam bătrână, mama. De ce crede asta? Că ai un fir de păr alb. Da. Bine. Hai să învățăm. Unde mergeți? Mergem să omorăm oameni prin strategia noastră. Ok. Să aveți distracție pătrucută la omorât. Bine. Mama? Da? Putem să-l chemăm și pe bunicul? Că dacă tot are și el puterea asta. Good idea! Thanks, mami! Ok, hai să mergem! Bun, asta e fica mea. Am vrut să te invităm la omorât oameni. Mulțumesc foarte mult! Și după aia puteți să-mi spuneți istoria familiei. Bine, din perspectiva ta, tati, ăsta, bunicu. Bine. După aia din perspectiva lui mami și după aia din perspectiva lui tati. Nu știu ce s-a întâmplat, dar bine. Sunt foarte curios ce s-a întâmplat în trecut. Cum ați devenit așa sau dacă a fost așa dintotdeauna. Ne vedea. Da. Unde mergem? Sfântrina, cred că tu ți-amintești pădurile astea. Nu, tată. Ai locuit prea mult în castelul ăla. Sinceră să fiu, cred că da. La vechea noastră casă, unde încercai să mori un jucător care încerca să omori un om pentru că vrea să afle moartea noastră, Slendrina. Casa aia din House of Slendrina. Ai și joc? E și joc pe baza acestei case? Adică ce ai?
Eu credeam că există doar Charles Rendrina jocul, pentru că l-am avut. Dar nu m-a afectat deloc. Mama din joc. Pentru că sunt măta. Oh, da, bine. Sun is up. Move a body. Taci din gură, Slender. Bine, bunicule. M-a zis ce locuiați voi? Da, e doar cel ce a rămas. Mai era mare în trecut. Ok. Abia aștept să văd cel mai sinistru loc. Sinistru loc. Care crezi că e, mamă? Subsolul. Ghicit? Hai să mergem prima oară la subsol. Păi asta mai rămas. La celor! Mai a pizniță. Nu mă interesează. Abia aștept să văd și în jocurile următoare. Da, în jocurile alea din Slendrina, eu încercam să omor creatorul Dvălăpăr ăsta. Dvălăpăr, care a creat și jocul după bunica mea. Sau străbunica. Nu contează, pentru noi e diferit. După mine, după ce au murit părinții mei, a devenit mama mea vitregă, să zic așa. Adevărat, tata? Da. Sau după aia a devenit și mama mea vitregă și mama soacră. Complicat, nu? Pentru că după cum ar fi după mine, mamele soacre au gura mare. Toată lumea spune, dar e singura dată, e singura persoană, să zic așa, care are dreptate. Pentru că bunica chiar are gura mare, ca și mine. Ca și fiul meu. Bine, eu nu ziceam de gura aia mare. Oh, adică vorbesc mult? Ea știe doar engleză. Do you want to play hide and seek? Stai puțin. Am uitat. Acum ai casa ei. Liniște. Bine. Mama soacră, ești acasă? Mai mereu acasă, nu știi că noi am făcut un... De-asta nu mai știu cum se numește! Am uitat! Hai să spunem în engleză. Un cursed. Da, da, am uitat. Și care... Acela trebuie să fie amamentat cu Dvălăpăr. Dar mereu scapă. A trebuit să... Luăm obiecte din... Să luăm cheile din casă înainte să se trezească. Ar fi o idee. Adică încuietori fără descuietori. Cea mai tare idee. Da. Sau cu alți oameni. Sau... asta e, nu contează. Măcar prima victimă nu a fost, n-a scăpat. Dar din păcate există practice mod ăsta acum. Și Granny nu e, și bunica mea nu e acasă. Da.